Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am regăsit un nou videoclip. Astăzi vreau să fac un videoclip în ultima zi din an, fraților, deci pur și simplu în ultima zi din an azi. Și da, deci azi o să vreau să fac videoclip cu ce mi-a plăcut mie în anul 2021 și ce nu mi-a plăcut. Bun, haideți să începem. Bun, mie în anul 2021 nu mi-a plăcut că cu cazurile cu astea, cu COVID-ul, nu știu ce, că în 2020 nu era nimic deschis, deci era tot așa. Și acum în 2021 au început să se deschidă chestiile, adică magazinele erau deschise într-un fel și parcurile de toate și aeroporturile. Bun, și hai să trecem la ce nu mi-a plăcut. Și un lucru care nu prea mi-a plăcut cam deloc e pentru că Cristiano Ronaldo s-a mutat de la Juventus la United. Mie îmi place fotbalul, cred că v-am zis, eu sunt deja la echipă. În 4 ianuarie am cantonament, trebuie să merg la Poiana Mărului. Stau 4 zile, da, și în 10 ianuarie încep eu școala. Stau 4 zile și din 4 o să mă întorc până în 8 ianuarie, din 4 ianuarie până în 8 ianuarie. După aia, după 2 zile, încep școala. Și da. Și ce nu mi-a plăcut a fost chestia asta. Bun, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. An nou fericit, fără nicio problemă, să vă bucurați de toate chestiile care le veți primi și să vă bucurați de tot ce o să primiți și să vă bucurați. Atâta vă zic. Bun, sper că v-a plăcut videoclipul, să dați un like, să vă abonați, să trimiteți multe comentarii faine. Ciao, ciao!